leopard. Ideea era că mă gândeam la tigru. Asta pentru că Asta pentru că mă gândeam la pustie. Și de ce mă gândeam la asta? Pentru că, cum am spus, o să înceapă o etapă, mi s-am decis eu, etapa și altă, de supraviețuire în oraș. Am evit pustia în natură asta pentru că nu mă simt pregătit pentru așa ceva. Și de ce tigru? Pentru că când am făcut odată o trăznaie așa până în Dobrogea cu mașina, am umblat ca un tembel pe acolo, până în România, până în zona Dobrogei, pe la mănăstiri. Un părinte stare de la o mănăstire, prima la care m-am oprit, pe lângă Constanța, mi-a spus, după ce când am expus ceea ce vreau să fac, adică să stau în pustii, ce mi-aș dori eu, ce mi-aș fi dorit și atunci. Și mi-a spus că în pustia e ca o luptă cu un tigru fără să ai la îndemână nicio armă, cu mâinile goale. Și de asta am profitat de Felina de la magazin să încep filmarea sau în cazul să o continui. Să o atașez la ce am spus și am spus și înainte. Și repet, nu sunt pregătit și de asta poate o să învăț etapele vieții în pustie în oraș. Se poate trăi ca puznic, ca eremit, ca singuratic, numiți-o cum vreți, și în oraș, cred eu. Și am ales cum post de luptă pentru că nu cred că nu sunt pregătit psihic pentru, și probabil nici fizic, pentru o situație de genul ăla. Da, adică îmi doresc mult, dar nu e nicio problemă. Viața e făcută din alegeri, cum zicea un antrenor de la rugby, cum mi-a spus, și am ales așa. Câteodată trebuie să nu forțăm nota prea tare. Deja multe obstacole mi le-am depășit cu drumeția asta prin Islanda și e de ajuns. Consider că e de ajuns. O să fie ceva nou, dar tot în oraș, nu o să fie o schimbare radicală. Acum mă îndrept spre bibliotecă, vă arăt și biblioteca și mă mai stau așa la adăpost, fără să mă întorc la Pixel și mai citesc pe ceva. Islanda e foarte cunoscută, foarte mult islandezi citesc asta, pentru că vremea e de așa fel, se face în așa fel încât să stai la adăpost, să citești, vremea potrivit pentru o activitate de genul ăsta. Acum mergem downtown, se numește, adică partea de jos a orașului. Asta nu intră strada principală, cea din stânga, paralelă cu ea. Acolo tot așa o clădire importantă a unui, cum să spun, a fost construită datorită unui muzician islandez
care folosea harpa. Și este o structură, o clădire unde se țin multe concerte importante și deci încă un loc important în capitala Islandei. Aici o manifestare, scriu ei No Borders, aia ce sunt de acord. După aia, bineînțeles, și cu steagul Palestinei, Free Palestina. Eu înțeleg de ce nu să scrii și Free Florentin și eu îmi doresc libertatea mea personală și încerc să o cuceresc fără nicio armă și fără violență. Nu înțeleg de ce lumea nu mă ia în considerare pe tema asta. Probabil nu mi-am făcut destul reclamă, foarte probabil, dar vă spun din toată inima că dacă țări cer să fie liberi și cer ajutoare de la alții și compătimiri din partea altora, pe timp ce folosesc arme împotriva altor oameni și ei cred că se va obține libertatea, atunci am mult mai mult dreptul să spun chestia asta. Vreau și o libertate și aștept cât de curând să postări pe internet, la televizor, peste tot, Free Florentin, pentru că eu cred că libertatea pe care mă doresc eu și modul prin care încerc să mă strădui să o găsesc e mult mai pacifistă, mult mai sănătoasă și e o libertate care comportă și libertatea celuilalt. Free Florentin la maxim, Free Pârlițeanu Florentin. Vă rog din suflet, distribuiți lucrul ăsta pentru că este de o importanță vitală. De importanță vitală. Doamne ajută! Aici, biblioteca de Reykjavik. Cam la etaj, aici sunt diferite cărți și la partea de parter. Cam la etajul 1, mai puțină lume care nu ne poate auzi. Sunt cărți, bineînțeles, în islandeză, dar se găsesc și multe cărți în engleză. Engleza fiind vorbită, din câte se află pe internet, de 98% din populația Islandei și până acum dau dreptate, pentru că așa s-a întâmplat de fiecare dată când am întâlnit pe cineva din Islanda, am putut comunica cu el în engleză. Aici este secția de romanze. Aici cineva joacă șah cu piese destul de măricele, undeva la vreo 30 cm piesa. Asta și eu. Mergem la ultimul etaj, la 5. Unde putem găsi cărți pe placul nostru, placul meu, de spiritualitate, religii, da? Se pot găsi și cărți, toată saga Islandei, saga vikingilor, povestea sau... Eu acum vă salut. S-a părut interesant cartea asta, nu e chiar de spiritualitate sau religie și nici
saga vikingilor, care cum a ajuns în Islanda. Dar pare interesant. Go Fund Yourself. Deci și cum investește în tine însuți. O carte care spune ceea ce înseamnă bani în secolul nostru, secolul 21 și cum să devii bun, a face bani și cum să trăiești viața la maxim. 7 etape care te-ar face să dai înainte pe tema asta de a face bani, să înveți despre ei, să iai, să începi, să cheltui și să investești. Nu-i citit-o toate, dar ceva o să se prindă. V-am pupat, v-am îmbrățișat și numai bine.